Ce are omul sfânt pe lume? O vatră unde s-a născut? Doar pentru el un simplu nume, un grai, un dor, nimic mai mult. Prin ce persistă fiecare? Căci totul este trecător. Prin fapta sa, prin satul care rămâne și al urmașilor. Avem și noi un loc în care suntem cu toți mai fericiți. E satul acesta ca o floare, ce-i pitoresc, frumos ca în vis. Câmpii mănoase ne înconjoară, iar înălțimile albăstrii ne dăruiesc în miez de vară voiosul tril de ciocărlii. Satul meu, gură de rai, satul meu, gură de plai, loc unde cu drag revin să te văd și să te simt. Pe un picior de plai, pe o gură de rai, în vale, spre Prut, este un mic sătuc. Manta se numește, mândre case găzduiește, oameni harnici, muncitori și foarte înțelegători. Așa-i satul unde cresc și cu care mă mândresc, sat cu oameni harnici, buni, cum au fost și ai lor străbuni. Mult iubesc acest pământ, ce este acoperământ peste vise și amăgiri și mi lasă amintiri. Satul meu, un vis real, este satul ideal, sat frumos și renumit, de toată lumea îndrăgit. Sat ca mine nimeni n-are, nu există asemănare. Toți rămân și nu mai pleacă, toată viața lor întreagă.